Vă rog să vă prezentați și ne spuneți care e problema. Grecu Tatiana. Tatiana Grecu. Da. Problemele sunt mai multe, în privința fiului vreau întâi să vorbesc. Nu fiu, Grecu Ion, îți găsești detenție la penitenciarul numărul 9. Din, la numărul 9, el din, este un an, din februarie anul trecut, 2018, condamnat el deja a fost în 2017 la 14 iulie. 9 e acela care e spital, da? Nu, nu, nu. De alături, 16 este spitalul, dar 9 e înseamnă pușcărie, da. Anul trecut, în luna septembrie, copilul meu s-a adresat cu probleme de sănătate în secția medicală a penitenciarului 9. Peste o perioadă a fost transferat la penitenciarul 16, la spitalul penitenciar, unde s-a depistat că dânsul are hepatita C. Am fost foarte stresat și eu și el, fiindcă el îndrat sănătos în pușcărie. Mai mult că sunt răspunsuri, dar cum poate fi demonstrat sunt înscrisuri, sunt înscrisuri, sunt răspunsuri, el a stat la greva foamei, după greva foamei a fost și făceau teste de sânge, da? Da, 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 teste de sânge, de astea nu a fost depistat. Eu la 100% știu că el a fost sănătos, că el a lucrat la MOL. Și acolo la angajare cer certificat medical, da? Da, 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 da. Așa că este dovada că el era absolut sănătos până la intrare și chiar confirmat în penitenciar. În fine, el a primit tratament, careva investigații, pe urmă lui s-a spus că, da, boala se tratează, este program național antivirus și nu mai trebuie să-l pună la rând. După câte din spusele lui, fiind la întrevedere, eu nu odată el mi-a spus că eu spus la program cu speranța, a trecut jumătate de an, s-a fost în septembrie anul 2018, peste jumătate de an, eu am spus că se ceară de la penitenciarul 16 extrasul din cartela, din fișa medicală. Din extras rezultă, el este la mine, eu pot să-l dau, să-l fotografiați. Nu, nu, vă cred cuvânt. Din extras rezultă că, da, s-a depistat toate diagnozele, e hepatita C, faza activă, cu fibroză, cu mult, cu mult acolo, agravări de ambusen. Și este scris că el este pus la program, dar că nu poate primi medicamente, nu se ideie statul medicamente, organizația asta, nu, nu am memorizat cum se numește, nu se ideie medicamente pentru că dânsul în dosarul penal nu are buletin. În fine, el, buletinul era pierdut când el a fost închis, eu nu știu în baza ce el de câțiva ani în custodia statului, statul trebuie să-i facă acte de identitate, nu? Nu știu care este problema. Problema e în aceea că lui nu i-au spus că Grecu Ion, tu nu ai buletinul, bate-ți capul și fă-ți buletinul, că n-ai să primești. Riescă, l-a mințit, a trecut jumătate de an. Încă în septembrie era în fază activă. A, asta evoluează repede, evoluează, da? Evoluează repede, 4, 5, 6 ani, asta dă ciroză la, sau cancer sau ciroză de la, la ficat. Deci, merge spre deces. Asta și e... nu v-ați gândit dacă nu se tratează... denunțați la departament, la minister, nu, la acela o sănătății? Eu de-abia acum, acum câteva zile în urmă, eu am fost și i-am dus colet și el în colet, eu l-am rugat să-mi pună hârtiile, eu am spus că eu dat rezultatul și hârtiile sunt la mine la mână, pe mână. Asta este situația, că au fost mințit. Penitenciarul așa și faci tot timpul, departamentul tot așa faci, adică ta și tu ține că ți s-a spus, te-a pus la program, dar rest, cum așa, cum a dat Dumnezeu. Dacă el s-a îmbolnăvit în penitenciar, e răspunderea statului și ar trebui să aibă interesul să-l trateze statul cât mai bine ca să nu răspundă de moartea lui după aceea. Oamenii și în libertate spun la rând și îi tratează. Dar, de fapt, tratamentul trebuie să înceapă de atunci de când s-a depistat. Cât mai repede, da. Cât mai repede, fiindcă el și așa, cel puțin are 2 ani stați în penitenciară, ca noi să... Oare rândul cât de repede evoluează? Păi, da, jumătate de an, deamul trebuie să fie să-i în starea rândul, da? Lui, după analizele lui care sunt, eu m-am trebuie consultat urgentat, cu medici, da? La libertate, da, deamul trebuie să-i de... Deci apelul dumneavoastră acum, prin intermediul blogului nostru, prin presă,
apelui ca să-l pună la rând, să-i facă acte și să înceapă tratamentul, că altfel pierdeți băiatul și ei pierd. Pentru departament vreau să spun, departamentul instituțiilor penitenciare, că da, dosarul lui este la CEDO, este registrat și eu n-am despre zis... Despre starea sănătății sau despre judecată? Păi, dar condițiile... adăugător. Până ce e despre judecată? Credeți că a fost judecat cu încălcări, da? Sau da, chiar nelegal? Chiar nelegal. Am înțeles. Fiindcă expertiza la persoana care e partea vătămată, acolo în expertiză este bala Kimberley, asta e bala din născare, o mastomadoidite, asta e o tită netratată, fracturi învechite. Și toate astea le-au pus lui în seama lui, da? Ce a fost, o bătaie, un accident, ceva? Chipurile bătaie, el nu l-a bătut, el avea, dar el e strașnic, el s-a luat acolo din urma lor, străie, erau niște băieți și au fost și depoziții date, că el a căzut, dar nu, și cu, încă a fost judecată și are bani, dar cum, el bine, el bă, și atunci, dar, de ce băiatul e închis, pentru o bătaie? Așa a fost, procurorul a vrut, fiindcă... Băiatul meu s-a pus la greva foamei pentru că e închis prin sunt dreptate. Unii cu omoară și stau la libertate, șapte dar ani dat, victima vie și omul șapte închis. Eu și așa au lăsat toate instanțele. Toate instanțele, dar să vă spun cum a fost examinat. Prima instanță a jucat fiesta procurorul bătea din picioare, își mușca buzele când a fost de-a mâie, la toate ședințele au fost. Că judecătoarea nu i-a permis. Dar ce interes avea procurorul? De ce a vrut neapărat să-l închidă? Nu i-a permis să fac cunoștință închidă? Cu dosarul, la cerere. Da, ies poate o închiere, că se poate apăra. Înțelegeți? Să facă copii, cunoștință, proces judecată. Știi ce răspuns i-a dat? Închierea a făcut, ele sunt toate. Că o să fac cunoștință după finisarea judecății. Așa și-a fost. Încălcat dreptul la apărare. Eu înțeleg că timpul anchetei să nu vezi materialele, dar după aceea, în instanță, trebuie să vezi tot. Este închierea judecătorului. Oho, dar închierea... unde, în ce instanță a făcut așa judecător? La Criuleni. Da, și procurorul o insistat, o apăsat foarte mult. Eu consider că a avut influența asupra judecătorului, că la urmă el a cerut... Chiar acei 10 ani care privede sancțiunea, dar e ca, o să mai mult de nu pot să-i dea 10, adică, dar să-i dea 7, având în vedere articolul 82, recidiva. Recidiva din 2017 este scoasă din codul penal. De până la pronunțarea sentinței sau după? A fost 3 zile până a ieșit, nu, stați alea, 3 zile pronunțate sentințe au fost pe 17 iulie 2017, legea, dar eu a intrat mai târziu în vigoare, în decembrie. Da. În orice caz, judecătorul, adică ca când a aplicat în limitele legii. Acum nu mai este recidiva în codul penal. Uh-huh. Nu-i. Păi da, instanțele ulterioare care a examinat apelul, suprema, nu a corectat sentința. Da, apelul salut, bună. Apelul a examinat în 2018, anul trecut. Uh-huh. Da, a examinat cererea, dar apelul de 3 ori l-a chemat, ba l-a uitat să-i trimat acasă. Citația, eu trimis-o acasă, nu lui la penitenciar, am primit-o eu. A doua oară a uitat să-i dea lista la escorte și a treia oară când l-a adus, l-a lăsat undeva, era ora 4, toți erau obosiți. Vieru, era de acum Vadim Vieru, un băiat foarte deștept, avocat. Și mai avem încă unul, avem doi avocați. Întâi s-a sculat Vieru cu hârtie, a vrut să spui închis gura, ați scris, dați încoașe, închis gura, nu i-a dat voie să vorbească. Avocatul Burduja s-a ridicat și el, tot cu foile lui, spate vorbi, să apere copilul meu și tot i-a închis gura. Aveți scris, dați hârtiile încoace. Asta eu, cu ochii mei, am văzut eu la fiecare ședință. Și dacă v-ați spus la CEDO, înseamnă că aveți și hotărârea Curții Supreme. Hotărârea Curții Supreme... Sau decizie, cum se numește, ea nu mai știu. Decizia. Mi-a spus avocatul după și de câțiva ani în urmă, eu nu știu precis când a ieșit, procedura de admisibilitate se face în lipsa avocatului, da, știu. În lipsa condamnatului, în lipsa la și v-au respins admisibilitatea. Da. În felul ăsta v-au grăbit calea spre CEDO. Am fost nevoiți, da, cererea e primită la CEDO,
Dacă mai cereți urgentare, că iată, se agravează starea sănătății, s-ar putea să avem anul ăsta... Eu mâine mă întâlnesc cu avocatul. Eu i-am sunat, eu eram în șoc. Bun, hai să facem presiuni prin mass media și prin CEDO. Poate și un protest. Spuneți, vă rog, la ce scot legile? Amnistia nu i-a aplicat, lui Scuvinesu a aplicat și amnistia din 2016. Da, ați cerut? Păi da. Buicaniu, judecătoria Buicaniu respins, curtea de apel, cred că totul respins, dar noi până azi n-am primit răspunsul. Dar pe amnistia nu era pentru sentințe mai mici, pentru pedepse mai mici? El vine. Se potrive, da? Se potrive, da. Interesant. Da. Dar ce oare, se răzbună pe el? Au vreun... Cred pică că la mine pe el, așa noroc, care el. Hai, cu noroc, da, credeți. Nu, el nu a făcut nimic așa ca să... Eu la toate ședințele am fost, el s-a... Judecătoria a considerat că a fost agresivă în judecată, nu, el s-a purtat frumos, vor să-l pune întrebări, Da, lor le plac cei smeriți, care tac și nu zic. N-am avut de unde știu să demonstrez partea vătămat, a venit la, s-a adresat la spitalul de urgență, a doua zi seara, în stare bată, este în dosar, în ebrietate. Păi atât de rău eu fost, el s-a dus tocmai a doua zi seara la judecată, și în stare de ebrietate. Când normal, a prins da? Curaj omul, poate, până atunci se teme. Păi clar, dar copilul meu stă, are 7 ani de zile termen, plus el s-a îmbolnăjit. Și apel tot termenul ăsta l-a păstrat, da? Tot 7 ani. De moarte. Curtea de apel tot 7 ani l-a păstrat, da? Da, dar da, nu examinat. Și generos. De la băietul meu de mână, la toate hârtiile, nu i-a dat voie nici lui să deschidă gura. Adică, la apărare și aici a fost încălcat dreptul. Nici unul nu a deschis gura, că sunt înregistrat. Bun, mulțumesc pentru încredere, ținem legătura, trebuie făcut presiune în mass media, insistat în Curtea Supremă. Mai am încă două întrebări, una e scurtă de tot. Altă temă, poate facem alt video. Altă temă, atunci dar opresc și facem alt video. Da.